Dragul meu vecin de sus, vreau să te întreb ceva. Cine dracu mă te-a pus să-ți renovezi casa? Toată ziua faci doar asta, spargi, lovești sau îmbați cuii. Am să-ți zic acum ceva, de te prind, îți dau. La baie vine pițeavul, un miros adevărat. Ia vezi, mai închideți gura că miroase a câteodată, mă întreb. Cum mai pot să mă bucur când la șase spargi pereți? Să-ți bagi bormașina în curte de avea, mi-era mult mai fain de la început, că la bloc chiar mor de dragi cu așa vecini. Fai diminiși de mine, dar vecina asta noastră chiar nu-ți zici bă nimic? Sau și ei la fel de până să oprești dispensa, dorm și eu la loc, nu știu câte șanse am cu așa un... Deocamdată așa s-aude, nici să mai gândești, nu știi, și cu tot cu bormașină te bagând. Îmi pare rău că m-am mutat într-un bloc așa de trist, dar mereu mă renovez, cât să fii mă din... Multe înjurături ți-aș da, dar nu meriți, trebuie să-ți spun, totuși să-ți mai zic ceva. Să-ți bagi bormașina în crudă-i viața, bă, mereu, când ai un vecin așa și din suflet eu zic, prost te-o mai făcut. Mă, dar nu te poți opri un minut să-ți bagi la baie, că atunci când stau pe veșeu transpir cu totul. Acum să-l fac, mă, să-l opresc, să vadă că n-are rost? Bă, dar sparge la balcon? Cum să fie așa de... Problema este, sincer, nu atâta la vecini, cât la mine când am bani. Că îmi luam 3 bormașini. Dar stai liniștit, fac rost. Împrumut de la vreo unul și tot îți fac eu scandal. Numai eu să dorm cac. Ori poate să înregistrez pe un CD doar atât, un picamăr de la mare, să pot somnul să-ți-l... Atâta mai am să-ți spun și să știi, nu o fac ură. De te prind pe la parter, am să te cam felicit pentru munca depusă. Nu de alta, dar oricum nu vreau să te enervez, fiindcă fix peste o lună vreau și eu să renovez.